De la necoapta din Național, de să trecem la necopții din Liga Campionilor, de Bayern München, prăduitorii ăștia, pești pirania ăștia din campionatul german, care au osândit Bundesliga săraca de ani și ani de zile, o țin sub talpa lor, unde fură, fac ce vor. Sunt exact ca Steaua și Dinamo împreună pe vremea lui Ceaușescu. Ăsta este adevăratul Bayern München în Bundesliga. În primul rând că ia cu arcanul orice jucător dorește din Bundesliga. Da? Cum scoți un pic cap, putea lua Bayern München. Ați văzut cum a fost și cazul antrenorului croat de la Frankfurt, pe care, cum l-au văzut, Frankfurt nu știa. Bayern München l-a contactat, a făcut să semneze contactul, după care a aflat Frankfurt. A venit pușcăriașul de Uli Hoeneß și a zis, păi nu, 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 că noi am anunțat. A zis de la Frankfurt, păi dar noi nu citim site-ul vostru. A, păi ne pare rău. Deci fac ce vor acolo, taie și spânză. E bine când se duc în Liga Campionilor și întâlnesc un hoț mai mare decât ei, adică Real Madrid, i-a furat și anul trecut, i-a furat de câte ori, i-a prins, da? E bine, nu mai trec de el. La fel și Juventus, căruia mulți au plâns de milă pe toate gardurile după ce a fost furată ca în codru de Hala Madrid ăsta, da? Buffon și toți ridicoli ăia. Pe Buffon să vină și să spună la televizor de câte ori s-a dopat în viața lui. Numai asta m-ar interesa. Da? Nu să-mi spună că l-a furat Real Madrid. Da? Ei fură și pe Crotone în campionat. Au făcut 1-1 acum cu Japca la Crotone. Deci ei fură oriunde. Bine, când au ajuns cu Real Madrid, Dane, ciocul mic s-a tăiat. Da, multe probleme în ambele tabere și problemele astea s-au văzut cu vârf și îndesat și vreau să spun un lucru. Bayern München s-a calificat dintr-o grupă unde le-a lăsat în urmă pe Celtic și pe Anderlecht. După care joacă cu Beşiktaş, evident, Așa e. meci de finală de Champions League. Intertoto, da. Așa. După care o scoate pe Sevilla. Slabă, da? așa e. Echipă de 2 Așa. lei. Și Vincenzo ajunge. Montella ăla, Vincenzo Montella e sub Gogu Tonka ca antrenor, da. Și ajungem în semifinale, da? Și în semifinale, într-adevăr, se văd carențele, pentru că Bayern e o echipă cu multe probleme. E adevărat, a ajuns aici, poate e și vreun merit, însă în campionat n-a câștigat nimic, pentru că acolo e de la sine înțeles că le bați pe toate. Evident. Așa, Cupa Germaniei, da, Cupa Germaniei, ce poți să zici de ea? Semifinale de Liga Campionilor cu mare, mare baftă, pentru că dacă ar fi întâlnit o echipă serioasă care să stea bine în teren, Bayern München ar fi avut probleme. Ce a arătat în seara asta dezamăgitor, după părerea mea, deși Realul a fost chiar poate sub ea la anumite capitole, pentru că echipa care a avut mai multe ocazii a fost Bayern München. Real aproape șutul și golul. Dar ne vreau să spun, cred că ești la curent cu ancheta asta teribilă care se face de mulți ani în lumea tenisului. O să vedeți pe dracu în curând, dragi prieteni. Ai văzut câte blaturi s-au scos la lumină în tenis? Și jucători care au câștigat turnee de mare șlem, slavă Domnului că la noi nu-i cazul, dar la alții da, sunt și ei în colimatorul acestei justiții sportive care acționează pe dedesubt și care spune că mafia pariurilor a omorât tenisul, mii și mii de meciuri trucate în circuitele feminine și masculine, Și încă da. sunt convins că asta nu-i totul. Cred că în afară de asta mai sunt încă altele care n-au fost dovedite. Evident, dar ci că va ieși la un moment dat la iveală, este o caracatiță infernală, așa cum am spus-o de altfel întotdeauna. Aveți grijă cu idolii ăștia, că până la urmă veți avea niște dezamăgiri cumplite. Ei sunt toți niște oameni ca noi, cu nimic mai buni, poate un pic mai răi. Pe mâine, dragi prieteni, rămâneți cu Dan Băra. La revedere, Radu. Următorul program este interzis copiilor sub 15 ani. Acest program vă este oferit de Unibet, de la jucători pentru jucători. Bună seara, prieteni, bun găsit la Un Pont pe Zi. Iată că dacă ieri ne-am bucurat de un meci frumos, parcă nici n-a contat până la urmă că a fost o semifinală de Liga Campionilor sau că au fost Liverpool și Roma actorii principali. Astăzi bucuria nu s-a mai repetat, fiindcă echipele de la care existau pretenții, cel puțin la nivel teoretic, Bayern și Real Madrid, au făcut un meci care a lăsat mult de dorit. Și aici nu mă gândesc la scor sau la
ocazii, ci la atitudinele delăsătoare pe care le-au avut ambele formații și mai ales la multele greșeli, greșeli impardonabile chiar și la nivel de, campionat intern, să nu vorbim aici neapărat de o semifinală de Liga Campionilor. Pe nicăieri, nicio competiție, poate nici la juniori, anumite greșeli pe care le-am văzut în seara asta nu se văd foarte des. Așadar, dezamăgire, cel puțin pentru mine, însă mai puțin dezamăgiți au fost cei care ne-au urmărit emisiunea de ieri, pentru că biletul, în primul rând, a fost câștigător, ceea ce înseamnă că toate pariurile pe care le-ați făcut astăzi v-au adus cel puțin bani înapoi, dacă nu și un profit. Întotdeauna când biletul este câștigător, v-am explicat de ce și o să vă mai explic. Asta înseamnă că ne-am scos toți banii pe care i-am fi investit altfel. Stabaic start, peste 1,5 goluri, a fost 1-1, așadar la fix nu ne-am aruncat prea departe, ne-a ieșit pariu. Real Panathinaikos 1 la basket, a fost o victoria lui Real 81-74 în Euroliga. Și Bayern Real, gazdele să aibă cel puțin 5 cornere, a pus sele deja 8 până în minutul 70. Așadar biletul a ieșit câștigător și strategia noastră cred că e una din cele mai simple și mai eficiente strategii pe care le puteți găsi până la urmă în lumea pariurilor. O să avem și astăzi un bilet și o să vă povestesc din nou atunci pentru cei care nu sunt familiarizați cu această tehnică. În rest, ne-a ieșit cota aceea de 70 despre care vă pomenea ieri Sabin. Cei care au intrat pe site-ul nostru, pariuri1xd.ro, au găsit acolo o cotă de 70 la întâlnirea dintre Bayern München și Real Madrid. De asemenea, la aceeași dispută am mizat pe cel puțin 10 cornere. Erau 11 minuturi 70 când am făcut noi statistica. Gol în ambele reprize și asta ne-a ieșit. La meciul de Euroligă dintre Real și Panathinaikos am pariat pe Real cu handicap minus 2,5, a ieșit și acesta ușor. Ambele marchează în Finlanda la Marienham Cups. Mă rog, și-au mai fost o serie de pariuri câștigătoare. De asemenea, în tenis am prins la turneul ATP de la Budapesta Cecchinato, victorie 1-91, 2-0 a fost rezultatul final, iar la Istanbul, Sara Errani Flipkens, victorie Sara Errani la o cotă de 1-50. E bine, mai multe detalii, prieteni, întotdeauna găsiți, ceea ce nu încape în emisiune, pentru că emisiunea are un timp limitat, găsiți pe site-ul nostru, pe pariuri1x2.ro. De asemenea, pe pagina noastră de Facebook se strâng în decursul zilei, dar și pe parcursul emisiunii, comentarii, vă aștept acolo, eu o să preiau comentariile noastre și o să le discut aici în emisiune. Ne îndreptăm spre ziua de mâine, a venit și vremea semifinalelor de Europa League, din păcate puse la aceeași oră, regretabil lucrul acesta, pentru că sunt convins că în afară de suporterii formațiilor implicate direct, restul microbiștilor ar fi vrut, sau mare parte dintre aceștia ar fi vrut să vadă toate meciurile. Nu e cazul, la 10:05 ambele partide și începem cu meciul zilei Unibet, întâlnirea dintre Arsenal și Atletico Madrid. Aștept și pronosticurile voastre pe pagina de Facebook. O să le citesc pe măsură ce acestea sosesc. De altfel, emisiunea se vede live și acolo. O puteți urmări, ne puteți da like și mai ales share emisiunii noastre, pentru că ne ajutați într-un mod semnificativ. Așadar, Arsenal Atletico Madrid. Arsenal, într-un mod paradoxal, cred că e una dintre puținele echipe aflate în situația asta, în ultima vreme a jucat aproape numai acasă. Din 11 martie, aproape toate meciurile pe care le-a jucat Arsenal au fost acasă. Două excepții, altfel din 8 partide, 6 dintre ele au fost pe teren propriu. Aici vorbim de meciuri în toate competițiile. Rezultate bune în condițiile astea, pentru că știm, Arsenal e o echipă de teren propriu. În deplasare lucrurile n-au mai mers atât de bine. A jucat deplasări la CSKA Moscova, acolo unde vă aduc aminte a fost condusă până pe final cu 2-0. S-a terminat 2-2 și de asemenea a jucat la Newcastle, acolo unde a pierdut iarăși cu 2-1. Asta ne spune, în primul rând, cred eu, că
Arsenal trebuie să scoată tot ce se poate scoate din partida tur, pentru că în deplasare va fi mult mai greu la Madrid. Apoi, cred că o doză importantă de atenție o acordă antrenorii meciurilor pe care le joacă în deplasare. Fiindcă, iată, Atletico Madrid are ocazia aceasta nemaipomenită. Dacă scoate ceva mâine la Londra, un egal sau măcar gol marcat să nu piardă rău, așa, apoi returul e mult facilitat. Ce să vorbim de Real Madrid, care a bătut în seara asta la Bayern München, probabil calificarea în mare proporție este asigurată, dar nu e cazul de fiecare dată. Însă, după cum vă spuneam, Arsenal e o echipă de teren propriu și de aici cred că trebuie să pornim întreaga argumentație. Numai că bookmakerii ne dau o cotă de 2,63 pentru victoria formației gazde. Așadar, o cotă foarte mare, iată, dacă Arsenal ar continua forma bună pe care o arată pe teren propriu, atunci cota unui bet pentru unul solist ar fi absolut nemaipomenită, 2,63. Egalul are 3,20, iar Atletico Madrid 2,90. Asta ne arată în primul rând un echilibru între cote. Arsenal un pic favorită, ceea ce este logic. Și evident, ne gândim, domnule, altceva ca să-l înțelegem mai bine, să înțelegem meciul mai bine, să-l agățăm de undeva. Ia să ne uităm noi în oferta Unibet să vedem ce pariuri interesante mai sunt, pentru că ne putem face o idee. E bine, ambele marchează un pariu destul de popular în fazele acestea superioare ale cupelor europene. Are o cotă de 1,76. La Bayern München cu Real Madrid, vă aduc aminte, cota era undeva la 1,49. Cam 1,45-1,50, cam pe aici era cota la întâlnirea din această seară. E bine, la acest meci o cotă mult mai mare, 1,76, oaspeții câștigă și Griezmann marchează 5,20 și peste 4,5 cartonașe în meci la o cotă de 2,18. Eu cred că acest peste 4,5 cartonașe e un pariu de încercat, asta în condițiile în care cota e foarte bună, pentru că dacă cota ar fi fost, să zicem, 1,70-1,80, poate era un pic mai greu. Nu se scot chiar așa de ușor, totuși, cartonașele. E adevărat, poți să ai un meci cu 10 cartonașe, dar în general nu se dau chiar foarte multe. Însă, știm foarte bine jocul lui Atletico Madrid. Un joc care încearcă să blocheze, să anestezieze complet adversarul, să-l reducă la ceea ce poate fi apoi speculat prin contraatacuri, spre exemplu. Și o să vedeți, Atletico și-a odihnit o parte dintre jucători și cred eu că acest lucru se va vedea, pentru că dacă ne uităm în campionat, Atletico Madrid are o prestație extrem de modestă pe final de sezon, dar și-o permite, pentru că nici Realul nu pare foarte interesată de ceea ce se întâmplă în competiția internă. În aceste condiții, cred eu că atât Real Madrid cât și Atletico Madrid dau o importanță sporită, cred că pun pe prim plan ceea ce se întâmplă în cupele europene și apoi pe plan secund ceea ce se întâmplă în campionat. Au odihnit o serie de jucători cei de la Atletico Madrid și aici vorbim inclusiv de Griezmann, Diego Costa nu prea a mai jucat în ultima vreme și așa mai departe. Nu sunt absențe foarte importante. Juan Fran totuși lipsește la formația oaspete. Totuși apărarea e destul de consistentă. Oblak în poartă, Vârsali, Kosavić, Godin și Hernandez pe linia de fund, ceea ce practic e destul de liniștitor pentru spanioli. Spaniolii vor încerca să neutralizeze atât cât pot formația adversă. E bine, de partea cealaltă, Arsenal va încerca să iasă din cleștele acesta și mă gândesc că de aici ar putea să iasă cartonașele. Eu știu, o scăpare, pentru că sigur vor fi scăpări, ar putea fi blocată cu faul sau poate chiar jocul să se... ceară intervenții mai dure în anumite momente. Peste 4,5 cartonașe, un pariu care mie îmi place pentru cotă corectă, 2,18, cam 2,20 să zicem, care zic eu e cota corectă. Haideți să vă spun mai departe echipa lui Atletico Madrid. În fața apărării o linie de 4-4-4-2, clasica lui Atletico Madrid. Correa, Partey, Niguez și Koke în atac, Diego Costa și Griezmann. De partea cealaltă, londonezii
ar putea linia următorul 11, Ceh, Bellerin sau Bellerin, Mustafi, Koscielny, Monreal, în fața lor Ramsey și Xhaka, Welbeck, Wilshere, Ozil și Lacazette. Destul de greu de citit partida noastră. Foarte neclar este dacă vom avea goluri sau nu vom avea goluri, sau e meci de 1x sau mai degrabă de x2. Cred că inclusiv cotele pe 1x2 ne demonstrează acest lucru. În aceste condiții, cred că n-are rost să ne complicăm neapărat pe niște soliști. Iată, aceștia sunt soliștii pe 1x2. Iar pontul nostru este următorul, peste 1,5 cornere la o cotă de 1,45. Vreți o cotă mai mare? Încercați acel 2,18 de care vă vorbeam puțin mai devreme, cel pentru cel puțin 5 cartonașe în meci. Mergem mai departe. Haideți să vedem și care este cea de-a doua semifinală și care sunt datele acestei partide. Până atunci, dați-mi voie să fac o vizită pe pagina de Facebook. Arsenal-Marseille, finala de care are nevoie și bătrânul Wenger, ne scrie Mihai Ivan. Lillestrøm-Rosenborg, Rosenborg să câștige cupa, Lazar Cătălin. Vom vorbi și de această partidă puțin mai devreme. Dacă face egal Atletico, să zică mersi, ne scrie Andrei Felea. 1x. La partida noastră, la Arsenal. Pauză sau final X, Liviu Mihai, Marseille, gol în ambele reprize. Așadar, haideți să